vrut diamantele de la turneu. Le-au luat portughezii și atât, pentru că ei au jucat. Eu n-am nevoie de diamante la turneu. Sunt destule, chiar că sunt destule, Andrei. Chiar că sunt destule și mulțumim mult de tot. Hai, Raluca. Sunt destule. Fiți atenți că face Raluca buie. Raluca e pe bărbat style așa un pic azi. Avem voie să campăm, sigur, Alex. De ce nu? Unde scrie asta, că n-ai voie? Și Raluca, glue wall din săritură, Raluca își bagă inhalatoare. Ciocan face kill acolo. Oh, ce le face la Luca cu lansatura, auzi, Raluca. Cu lansatorul. Oh! Ai, mă. Atât de aproape, mă, atât de aproape. Atât de aproape. Poate și mai mult. Bă, Doamne ajută, Andrei. E decizia ta, tu faci ce vrea, Andrei. Și mersi mult de tot. Se poate și mai mult. Raluca e băiat? Ah, ok. Și atunci de ce are numele Raluca? Pentru like-uri? Pentru like-uri? Mă, hai să vedem. Am mai rămas, deci am mai rămas Flavius, Ciocan, Cristian și Alin. Wow, wow, violat Alin din toate părțile, rip Alin. Am rămas Flavius, Ciocan aici, doamnelor și domnilor, Ciocan foarte agresiv, Ciocan. Hai să vedem dacă reușește Cristian să-l învingă pe Ciocan. Vine și Flavius în zonă. Flavius îi dă acolo o bucată de Dragunov. Mare vectorul Flavius. Vine Ciocan, un kill pe Flavius și... Oh! Bă, ce le-a dat-o Flavius aici? Deci n-ai cum, prea GG aici, Ciocan, nu mai țin cu tine, Ciocane. Bă. Vai, cum ai intrat în zona aia care îți dă 50, care îți ia 50 HP sau mai mult. Bă, deci nu te cred. Mă, Vasistan, mă, bă, n-ai somn, mă, Vasistan. Așa încurajăm lumea, adevărat, mă, Andrei. Încurajăm lumea. Vai, ce le-a dat-o aici, vai. Bă, uitați, deci dacă ne luăm după kill-uri, bine, acum că mi-a zis că Raluca e băiat, Raluca avea cel mai multe kill-uri. 6 kill-uri. Dacă era să fie room-ul ăsta pe kill-uri, vă dați seama că de pe locul 5 câștiga. Mamă, GG Flavius. Avem un gift de la Gabriela Mirela. Haideți să vedem cine apucă giftul ăla gratis. Un suporter de la Mirela. Mulțumim mult de tot, Mirela. Ce slab e Ciocan, bă, oricum a jucat-o bine aici. Acum avem notificare, nu e problemă, Denis. Nu e problemă. Avem un gift de la Busu Sugi. What? Ca de Crăciun. Șobolanule, tu erai. Am luat spasă. Unul de la Alin, ia să vedem. Să bine dai și mie invite. Nu putem, Alin. Bun, să băgăm pe Flavius. Bine, măi, Flavius, măi. Salut. Salut, Flavius. Tu ești Andrei Flavius sau? Nu. Nu ești Andrei Flavius? Nu. Bine, mă, Flavius, m-ai jucat-o frumos acolo. Mersi. Ai jucat-o foarte frumos acolo, frate, bravo, ai câștigat premium, mesaj pe Instagram Tarzi Real, dacă vrei giftul de 500 de diamante, da? Să scrii pe Instagram. Mesaj pe Instagram, ai câștigat 500 de diamante gift, mesaj pe Instagram Tarzi Real și se rezolvă. Bun, hai să scăpăm și de tine, Flavius. Zi repede. Păi aș vrea tricoul ăla de fotbal la 300 de diamante.
Deci tricou de fotbal. Da, da, da. Cam ieftin tu în seara asta. Tricou de fotbal, stai că-l găsim imediat. Pentru Sebi, te pup, Marius. Mersi mult, Marius, pentru suport. Salutare, Dani, salutare, salutare, salutare. Hai să dăm repede. Pentru Sebi. Hai că sigur dăm de el. Așa un pic. Păi de la cap. Deci tricou de fotbal, ăla alb, da? Ăla alb, da, da. Bun. Gif. Așa, gif. Mamă, ești așa de ieftin. În seara asta ești, nu e ieftin, înțelegi ce vreau să zic. Gata. Da, da. Mersi. L-ai primit, gata. Follow pe Instagram acolo, Tarzi Real, da? Da, da, da. Hai, te pup, Flavius, GG acolo. Ai jucat-o bine rău de tot. Deci m-am așteptat să mori acolo în zonă. Mersi, mersi. Hai, te pup, seara faină. Pa, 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 pa. Avem un gif de la Panda.